dau răspunsul corect. Urmăresc cu interes, iertați-mă, vă rog că v-am întrerupt. Mulțumesc pentru precizare. Întrebarea este foarte practică și este mai mult o solicitare pentru un punct de vedere despre ce va fi în viitor. Avem la articolul 74, la litera H, la atingerile aduse vieții private, se precizează că se pot considera ca atingere aduse vieții private utilizarea cu rea credință a numelui, imaginii, vocii sau asemănării cu o altă persoană. Și întrebarea mea este dacă această literă H ne va împiedica pe viitor să mai vedem la televizor pamflete despre persoane publice? Credeți că există riscul ca acest pamflet să poată fi considerat de o instanță ca fiind utilizare cu rea credință a asemănării cu o altă persoană? Nu o să-l mai vedem pe domnul Becali la Cârcotaș? Vă mulțumesc pentru întrebare. Este o problemă, după cum știți, care a fost discutată în tot felul de medii. Nu a fost discutată suficient în medii selecte, cum este acesta, selecte din punct de vedere profesional, cum este acesta. Întrebarea dumneavoastră, desigur, este retorică. Pentru că nu e așa. Dreptul trebuie să facă bine, nu trebuie să facă rău. Dreptul este o unealtă pentru ca viața omului să fie mai bună, nu să fie mai rea. Și în această privință, soluția bună pentru viața omului, pentru valorii pentru viața omului, este aceea ca, în exemplu asta, pamfletul să fie permis și să se creeze condițiile pentru ca pamfletul să fie practicat. Să creeze cele mai bune condiții pentru această formă de creație intelectuală, cu efecte sociale de valoare. Asta este background-ul general. Din punct de vedere tehnic, lucrurile se prezintă în felul următor. Întotdeauna, când aplicăm un text din această secțiune, trebuie să ne reamintim despre existența articolului 75, despre limite. Textul spune, nu constituie o încălcare a drepturilor prevăzute în această secțiune, când este vorba despre, de exemplu, un pamflet, atingerile care sunt permise de lege sau de convențiile și pactele internaționale privitoare la dreptul omului la care România este parte. Franța, de exemplu, este parte, ca și noi, la Convenția Europeană a Drepturilor Omului și eu nu știu ca în Franța să fie interzise pamfletele. Avem aceeași reglementare, noi avem aceeași reglementare, prin 75 avem aceeași reglementare ca și în orice altă țară membră a Consiliului European. Pentru că 75 îmi spune, cercetează convențiile internaționale cu privire la libertatea de exprimare și la dreptul la demnitate, de exemplu. Cercetează jurisprudența Curții Europene. Zice în vreo jurisprudență Curtea Europeană că pamfletul ar fi interzis atunci când este vorba despre o anumită sferă de persoane, atunci când există interes public pentru ca acesta să fie practicat? Nu spune. De aceea, în mod evident, textul menționat de către dumneavoastră, litera H, nu are cum să interzică pamfletul, ci doar creează condițiile corecte pentru pamflet. O întrebare în continuare a aceleiași idei pe care ați expus-o anterior. În aplicarea articolului 75 legat de limite, asta înseamnă că ori de câte ori instanța are de-a face cu o problemă legată de sfera drepturilor nepatrimoniale,
în motivare se va porni în mod automat și implicit de la Convenția Europeană, de la practica CEDO, punând în balanță, de exemplu, dreptul la viață privată cu dreptul la liberă exprimare, realizând acest echilibru permanent și doar în subsidiar, practic, aplicăm și regulile generale din nou Cod Civil. Deci pornim întotdeauna în mod prioritar de la practica curții. Vă mulțumesc pentru întrebare. Desigur, așa trebuie să se întâmple. Ori de câte ori este vorba despre drepturi nepatrimoniale care sunt în domeniul drepturilor omului. Există drepturi nepatrimoniale care exced domeniului drepturilor omului. Fundamentarea juridică există în Constituție, pentru abordarea despre care vorbim noastră. Există în Constituție și este și în noul Cod Civil. Vă rog să priviți la articolul 4 în noul Cod Civil, în titlul preliminar, denumirea marginară, aplicarea prioritară a tratatelor internaționale privind drepturile omului. Nu mai citesc textul. O reluare a articolului 20 din Constituție. Este, da, o reluare, o aplicare a acestui text, da. Vă mulțumesc pentru întrebare. Da, sigur că da. Da. Așadar, chiar și fără dispozițiile din acestea din Codul Civil, așa trebuie procedat. Așa procedează, nu e nimic nou. Un nou Cod Civil nu aduce nimic nou în această privință. Doar că există texte pe care am încercat să le facem precise, ca să nu mai fie necesară argumentare, o construcție de altă natură, trimis direct la text. Dar nu e nimic nou. Dacă nu mai sunt întrebări, atunci mă gândesc că putem să folosim acest timp pentru cealaltă temă, care, din punctul meu de vedere, e mult mai interesantă. E mult mai pragmatică. Dar gazdele mele decid cum anume să procedăm. Eu pot să continui în clipa asta sau, dacă doriți, să facem o scurtă pauză, îndeoseb pentru aceia care își exercită dreptul la fumat. Putem continua? Eu v-aș propune să zicem 5 minute pentru ca să fie 10.